Poveste de dragobete. Într-un colț de rai se pare, spun poveștile din buni, dragostea zbura ferice și făcea prin cer minuni. Ba se cobora adesea și aici pe pământ și aducea în cele inimi numai fiorări și cânt. Și toți simțeau puterea ei de floare fermecată și păstrau aprinsă veșnic ca lumina adevărată. Era totul doar simțire, cu izvor în zbor de îngeri, oamenii trăiau ferice, fără lacrimi, fără frângeri. Tot atunci, ne mai spun bunii, un fecior prin munți trăia, chipeș și cu boiul strașnic, fiu al babei Dochia, mesager trimis, se pare, de chiar bunul Dumnezeu, să dea dragostei cătare și trăia sus pe Ceahlău, sau oricum prin munții falnici, stăpâniți de vechi daci, prețuit deopotrivă de bogați și de săraci. Și feciorul acela chipeș le dea iama peste fire, răspândind peste meleaguri cântec tainic de iubire. Printre păsări, printre oameni, el iubirea o împarte, la sfârșitul lunii faur până la început de marte, când cu fir împletite din alb și din roșu dor, cei iubiți se legau veșnic prin sărut de mărțișor. Dar feciorul, iar spun bunii, nebunatic cum apare, zicese că a vrut să încurce calea Sfintei Maici Fecioare, care, plină de mânie pe feciorul cel pârdalnic, i-a dat chip de buruiană de iubit, numit Năvalnic. Dar trecură vrem de atunci și povestea nu-i uitată, dragostea-i și acum puterea ce ne aduce la oaltă. Iar pe feciorașul acela, ce dădea iama prin fete, îl sărbătorim cu toții când e zi de dragobete. Iar povestea noi am scris-o sus în munții mei cărunți, unde dorul și iubirea ieși în inimi, ieși în frunți. Și vă împart la fiecare câte un surâs șagalnic și vă dau să aveți superini dragobetele Năvalnic.